Hai noroc și bine te-am găsit la un nou videoclip. Am uitat să dau drumul la cronometru. Așa, bun, începem. Repede, repede, un cârlig, un hook. Astăzi o să fie un vlog, deci sper să-ți placă. Exact cam cum a început canalul. Da, și după cum vezi, da, așa este. Este o persoană nouă pe canal, dar cine este acesta nou, Mr. Fighter? Ce să ai cumva un frate mai mic, chipeș și arătos? Mamă, ce atractiv ești! Asta mă aștept să fie umplute comentariile. Nu o să fie asta. Mamă, dar faci și sală, dar te și antrenezi. Mamă, ce mușchi, ce șmecher ești. Dar ai mâinile roșii, ai gătit cumva. Mamă, știi să și gătești. Hai, glumesc. Am zis să fac niște glume la început ca să nu te plictisești măcar dacă ești de pe videoclip. Acum ți-am dat motiv bun să ieși. Mă rog, hai să vedem despre ce vreau să vorbesc eu astăzi și hai să mă prezint logic repede că poate sunt oameni noi pe canal sau poate sunt, nu știu, voiam să mai fac o glumă, că nu știu. În fine, voiam să zic că nu e nimeni nou pe canal, că nu se uită nimeni. Nu contează. Deci, oricum ar fi, trebuie să mă prezint. Mă numesc Venețanu Mihai, am 23 de ani și fac vloguri. Nu fac în general vloguri, dar a pornit canalul cam de la niște vloguri și porniseră de la niște mini-vloguri de șah pe care le-am pus în privat, nu le-am mai arătat, în fine, și l-am mai redeschis anul ăsta cu vloguri de șah și după aia am început ușor partide să prezint de șah. Deci, bravo, ai ghicit, sunt și șahist eu, bravo, nu știu cine ți-a zis, cred că ți-a șoptit o rândunică. Deci sunt și șahist, sunt și antrenor, am rating, am Elo 2100 la șah clasic și 2500 pe net. Ok, și despre ce vreau să vorbesc astăzi, în afară de mine, cât de narcisist sunt și ce... Mamă, ești cu natura, ai tricou verde, ce șmecher ești. Așa, glumesc. Mă rog, în fine, îmi place să fac mișto de mine și să fiu autoironic și sper să prindă măcar să am niște vizualizări. Oricum nu neapărat fac video ăsta sau videourile în general. Dacă te uiți de un pic la videourile mele sau la canalul meu, observ că cam lipsesc vizualizările, deci ar trebui să fac ceva mai bine. Despre ce vreau să vorbesc eu astăzi? Vreau să vorbesc despre de ce sunt praf eu la YouTube. De ce nu sunt un YouTuber așa de bun? Probabil pentru că nu stau cu spatele drept ca să mă vezi și să vezi cât de mare sunt și gigantic. Am pregătit, de data asta m-am dedicat, am scris un mini scenariu, dar n-am zis nimic din el, 22 de puncte din scenariu. Uh, eu mi-am propus ca în general să fac videourile mai scurte, să fie de 10 minute, dar nu cred că o să reușesc asta, că deja am filmat 3 minute și dacă era de 11 minute, trebuia 30 de secunde. Fă un calcul 30 de secunde ori 22, 11 minute. Așa, sau împarți 22 la 2. În fine, despre ce vreau să... De ce eu sunt praf la YouTube? De ce nu se uită lumea la mine? De ce sunt praf? De ce nu am carismă? Sau poate am carismă, dar nu știu să atrag eu. Hai să vedem. Deci numărul unu, ce am zis. Nu produc suficient volum. Nu fac suficiente clipuri, număr de repetiții. E ca la sală când tragi de bară și după aia crește mușchiul. Azi trag 10, după aia mâine fac 20, nu știu, mai trec 3 zile, mai fac 30, mai trece o săptămână, fac iar 5 serii, 20, 20, 20, după aia peste 2 zile iar 3 serii, 20, 30, nu știu ce, și genoflexiuni și cresc picioarele, se fac și și se face și bicepsul, se face și antebrațul, se face totul, se face și spatele, dacă lucrez spatele, cam asta ar fi unul, că nu fac suficiente repetări, deci nu înregistrez suficiente videoclipuri. Uite și pe asta. Trec la numărul 2, să învăț din alea greșite. Deci dacă aș face mult mai multe videoclipuri, aș învăța din alea greșite care nu prind, adică aproape toate 90% din videourile mele, uh, din alea greșite care nu prind și să le iau drept feedback, să învăț din ele exact ca la o partidă de șah și să nu mai repet greșelile astea. Dar se pare că le repet mereu. Și ce greșeli? Probabil te întreb ce greșeli. Dar hai să iau în ordine, hai să iau în ordine cu scenariu. Și ar trebui, de exemplu, pe alea bune, pe videourile bune, cu vizualizări sau unde am mers, unde mi-a plăcut și mie de mine, bă, mamă, ce haz ai avut, ce bine ai vorbit, ce bine arătai, mamă, poate trebuie să te mai și aranjezi, poate de asta nu se uită lumea la tine sau poate oamenilor nu le pasă de șah. În fine, deci, și pe alea bune trebuie să le replic, să le fac din nou, să le copiez, dar nu doar să le mai fac o dată, dar practic pe aceeași tematică, doar că altfel. Să fie video
la fel, dar nu la fel. La fel pe aceeași idee, dar cu o idee, o semi-idee diferită. Ca la șah, joc aceeași deschidere, doar că joc sub linie sau acum joc alte mutări. Dar joc la fel ca să repet și să învăț. Cam așa e și aici. Bun, hai repede, că deja am înregistrat 5 minute. Să văd cât de mare îl fac. 3. 3, numărul 3. Numărul 3, a treia greșeală pentru care eu sunt un YouTuber nașpa sau de rahat sau de căcat, efectiv. Nu prea îmi pasă, sincer. De asta probabil nici nu merge YouTube-ul bine, că nu pasă suficient. Mă rog, nu ăsta e numărul 3. Dar voiam să zic, nu prea-mi pasă dacă mă autoironizez, pentru că nu prea cred în jignirile astea, doar că încerc să fac haz de necaz. A, e cam nașpa canalul, deci trebuie să lucrez mai mult și să mă implic mai mult. Deci 3, am zis avatar, adică ce înseamnă? Că trebuie să știu cui mă adresez eu, uh, publicului țintă, ia să vedem, te duci la pescuit și ai nevoie de cârlig, ai nevoie de undiță, trebuie să știi ce pește prinzi. Dacă te duci, bine, e cam ridicol să vorbesc despre asta eu care n-am pescuit odată în viața mea. Dar lăsând asta la o parte, hai să, dacă tot am deschis subiectul ca să facem video mai scurt, deci să zicem, eu îmi imaginez, așa, bănuiesc. Mă duc la pescuit, mi-au o undiță, nu știu ce, momeală, râme, nu știu ce, habar n-am. Și una e să mă duc să pescuiesc un rechin, ceea ce nu prea pot să fac. De fapt am mai văzut oameni pe internet, pe YouTube. Să te duci să pescuiești un rechin, să mă duc să pescuiesc o orcă, da? Killer whale, o balenă ucigașă, să pescuiesc o balenă gigantică. Una e să pescuiesc un delfin și acum chestii mai mici, un un peștișor mai mic, un crab mai mare, um, um, și am uitat cum se numește. Sau, nu stăpâtea pe limbă. Hai să zic alt pește. Nu știu, păstrăv, somn, hmm, ciucă, nu era ciucă, care era peștele? Lasă mai jos în comentarii că nu mai mi-amintesc. Măciucă, nu mai știu, nu mai știu comentariu. Nu mai știu peștele. În fine, ideea e că trebuie un avatar ideal sau un avatar țintă. Trebuie să fac videourile astea pentru, nu știu, pentru o fată de 12 ani, o fată de 15 ani, un băiat de 13 ani care joacă șah sau, nu știu, cineva care vrea să se apuce de YouTube, de exemplu, video ăsta, o doamnă de 20, mă rog, nu mai doamnă, o doamnă de 30-40 de ani care face chestii de bucătărie, dar vrea să facă YouTube și se uită ce greșeli fac eu și poate se inspiră de la mine. Un bărbat, un nene de 30 de ani care și-a deschis un magazin și vrea să intre pe YouTube ca să facă publicitate și să se filmeze și să crească încrederea în brand și credibilitate și încredere. Sper că are sens, sper că are logică. Deci, practic pentru cine ar fi grupul țintă video ăsta de YouTube sau pentru copii de 10 ani care fac gaming și vor să facă YouTube sau vor să se apuce de vlog. Nu știu dacă mai e la modă în ziua de azi, mai mult cu TikTok-ul. Dar cred că poți să faci asta și pe TikTok, că până la urmă e vorba de skill, de a porni camera, software-ul de înregistrat, în cazul meu pe laptop, adică OBS, dau drumul la cameră și vorbesc. Vorbesc de unul singur, vorbesc de nebun. Dar e mai ușor cu script aici, cu scenariu. Mult mai ușor dacă ar fi cineva cu care să vorbesc, cu care să interacționez. Și probabil o să încerc să fac și live-uri, dar trebuie să arăt bine cum arăt acum. Adică trebuie să mă îngrijesc. Da. Hai să o luăm în continuare, hai că mai am somnul. Mai am somnul, gata, gata, gata. Să zic de ce e important avatarul. Pentru că dacă vorbesc cu cineva de 15 ani, e altfel ca și cum vorbesc cu cineva de 10 ani. Sau vorbesc cu cineva de 5 ani. Bine, ei au YouTube Kids sau 8 ani. Dar vorbesc așa cu diminutive, cum vorbesc la șah. Hai, o ușică, pițucă, o pâinică, hai să mișcăm căluțul. Că mai predau la elevi de copii mici, da? Copii mici, 6 ani, 7 ani, am avut o lecție demo cu un copil de 4 ani. Era mai mult joacă, nu neapărat învățam șah, învățam să mișcăm piesele, învățam să ne distrăm. Hai să mișcăm căluțul, să ducem la fân, la apă, hai să deschidem nebunul, deschidem o fereastră, hai dăm drumul la fereastră, să aibă aer nebunul, da? Deci una e să vorbești cu un copil de 5 ani, de 4 ani, alta e să vorbești cu un copil mai mare de 10 ani, alta e să vorbești cu un adolescent de 14 ani, 15 ani, 17 ani.
Și trebuie să vezi și ce interese are, ce îi place, cu cine stă. Ar trebui să vorbești cu un semi-adult, cu un băiat de 20 de ani, 22 de ani, ce îi trece prin cap, cu mașini, cu femei și așa mai departe. Sau ar trebui să vorbești cu o fată de 23 de ani, 25 de ani, ce le trece prin minte, cu facultatea, cu, mă rog, responsabilități mai târziu, carieră, familie, copii și așa mai departe. Servici, afacere, poate ceva. Ar trebui să vorbești cu cineva de 30 de ani care, nu știu, deja a lucrat de 10 ani sau de 7 ani, depinde, sau de 13 ani, de 14 ani, depinde, sau poate are o afacere, are un magazin, dar tot a lucrat. Ar trebui să vorbești cu cineva de 35 de ani, un bărbat sau, uh, da, poate are copii, poate are responsabilități, deja vorbește altfel. Ar trebui să vorbesc cu cineva de 45 de ani care deja a trecut prin viață, are 25 de ani, poate 27 de ani de experiență, chiar de muncă sau de viață, adică de adult, că de la 18 ani ești adult, mă rog, pe hârtie. Um, Ar trebui să vorbești cu cineva de 50 de ani, ar trebui să vorbești cu cineva de 60 de ani, cu tataie, cu bunica, cu cineva de 70 de ani, cu străbunica de 80 de ani. Vorbim de mamaie, de pe vremea lui Ceaușescu și chestii. Înțelegeți voi? Sper că are sens, sper că are logică. Deci foarte important să cunoști, să știi cu cine stai de vorbă. Sau măcar cu cine te aștepți să stai de vorbă. Pentru că e o problemă mare. Adică știi? Adică mă plâng într-un fel că lumea nu-mi lasă comentariu, dar n-am suficiente vizualizări și mă aștept să vorbească cineva cu mine, să-mi zică cine e, ca să știu cu cine stau de vorbă, dar YouTube-ul nu funcționează așa. Trebuie să faci videoclipul, să te aștepți cu cine stai de vorbă și să aștept să prinzi momeala. De asta ziceam pescuit, pescuit. Mă rog, hai mai repede, pe asta le dau mai repede. 4. Asta a fost un important avatar și am simțit nevoia să vorbesc pentru că se aplică și în vânzări și în marketing și e un subiect interesant, e un subiect relevant pentru mine, îmi place. 4. Fac videourile la mișto, doar să fie făcute. Nu mă dedic suficient. Da, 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 ar trebui să mă dedic mai mult. 5. Nu rezolv probleme reale sau nu le expun în titlu și thumbnail. Așa este. Uneori sau de multe ori fac pentru divertisment sau entertainment, dar nu neapărat fac și din plictiseală, deci ar trebui nu știu, de exemplu, acum învățăm jocul de cai, doi cai sau perechea de nebuni sau ceva specific, o problemă specifică și să fie exemplificat în titlu și în thumbnail și cred că o să modific titlurile la multe videouri. Și e ceva nescris pe aici că mă concentrez pe multe chestii. Ăsta ar fi practic numărul 5 bonus, numărul 5 bonus. Mi-a venit acum în cap că mă concentrez pe multe chestii inutile. De exemplu, să pun subtitrări în engleză și, adică încerc prea mult public țintă. Și uite, acum am pus la unele videoclipuri în chineză, simplificat. Probabil te întreb de ce, ești nebun la cap, Mihai, de ce faci asta, Mihai? Trezește-te, Mihai. Probabil unii dintre voi nici nu știați că mă cheamă Mihai. În fine, nu mă cheamă Mr. Fighter Chess, așa e pe CNP-ul meu. Așa e în buletin. Glumesc. Deci am pus în chineză, pentru că am vorbit cu cineva pe chess.com și am trimis canalul de YouTube și zicea că se uită. Când am videoclipuri în chineză, m-a întrebat dacă am videoclipuri în chineză și eu mă pregăteam să zic nu, dar o să te anunț când fac videoclipuri în chineză și m-am gândit, bă, dar eu stai așa, sunt prost, am învățat să pun subtitrări. Și pot să pun subtitrări în română, în engleză și acum am pus în chineză. Deci dacă vreți să vedeți subtitrări în chineză la videoclipurile mele, ni hao, ni hao, sau ce mai era? Cece, cece, așa, mulțumesc înseamnă mulțumesc. În fine, mai departe. Deci la 5 sau mai era 5 bonus, sunt praf la promovare, marketing, atracție sau a face lucrurile să fie sexy. Da, deci practic asta am zis la 5. Și asta că îmi distrag atenția, adică să pun și subtitrări și acolo și acolo și acolo. Adică e un amalgam neeficient, prost făcut și fără randament. Așa, la 6. Sau, mă rog, ca o soluție, ar fi, înainte să trec la 6, ar fi să fac un singur lucru, de exemplu să fac videouri numai în română, sau să fac videouri numai în engleză, doar cu subtitrări în română, pentru că îmi place, vreau să atrag și mai un public mai larg. Țintă, cred că toată lumea vrea asta. Mamă, și ce ochi frumoși ai, ce ochi verzi. Vezi cum am ADD-ul sau ADHD-ul, îmi distrage imediat atenția. Mai ales și geaca aia. Nici nu știu să arăt în oglindă, vezi? De asta mi ies videourile pe YouTube nașpa, pentru că e greu la început, e greu la început. În fine,
Și practic, da, uite, sunt și un pic lacom. Practic astea sunt nescrise, sunt extra la 5, 5.1, 5.2, 5.3, 5.5, dar îmi vin în minte. Deci ar trebui să mă focusez pe o singură chestie și zic, bă, sunt lacom, adică aș vrea să se uite și oameni în engleză și oameni în română, pentru că publicul în engleză e mai larg, dar nu e chiar așa, că dacă stai să te gândești în România, locuiesc, nu știu, 16 milioane de oameni, 17 milioane de oameni, cum ar fi să ai 17 milioane de abonați? Cum ar fi? Pe bune, dacă s-ar uita toți românii la tine. Și poate o să încep să fac asta. Poate o să încep să fac distribuție. Sau poate o să încep să fac videourile de calitate în română. Poate o să încep să fac nebunii pe canal. Cine știe? Hai să vedem. Poți să lași un comentariu mai jos dacă vrei să vezi asta. Sau poți să lași un comentariu mai jos să mă întreb cine sunt. Așa. Numărul 6. Nu studiez liderii youtuberi din nișa mea, să mă inspir de la ei, să analizez, să editez, să ajustez și dar să pun vocea mea. Adică nu să-i copiez, să pun vocea mea. Sunt prea gică contra, că fac eu pe legea mea, că fac cum știu eu. Da, și la asta practic trebuie să fac opusul la ce fac acum. 7. Nu editez video. Foarte important. Nu pun efecte, nu tai bucăți, nu fac videourile mai scurte, poate trebuie să pun și o muzică pe fundal, poate trebuie să pun scris. Dar știu că ți-ar lua ore, bucăți de timp. Și cum am zis, de exemplu, la începutul videoclipului am 23 de ani, trebuie să fac bani. Scuze, non-topic, dar videourile astea le fac pe gratis, nu mă plătește nimeni și trebuie să supraviețuiești. Și când îți ocupă mult timp și nu e ROI, adică Return on Investment, adică să primești ceva pentru investiția mea de timp, să depun timp și efort și să nu primesc bani când trebuie să plătesc facturi, mâncare, chirie, nu e sustenabil. Și de asta devin și un pic mai neimplicat, lene și așa mai departe. Și cred că nu sunt singurul, dar, mă rog, nu știu. Oricum trebuie să te implici dacă vrei să iasă ceva, dacă vrei bani sau vrei ceva pe termen lung. La început nu câștigi, la început faci pe gratis și ca să nu faci prea mult timp pe gratis, poate trebuie să faci mai bine, poate trebuie să te implici mai mult, să suferi un pic mai mult, să depui mai mult efort, consistență și efort și timp și atenție și să înveți din greșeli și să te dedici, da, bă, gata, hai, acum editez video, bă, o oră stau, 2 ore stau, nu plec de aici, nu mă ridic de la masă până nu învăț să fac niște efecte, să pun video cap la cap. Aveți, asta e în viață, când îți distrage atenția, mamă, trebuie să fac și de mâncare, trebuie să fac și aia, trebuie să fac și aia, vreau să-mi găsesc ceva de muncă sau trebuie să țin și lecții de șah, știi? Oarecum trebuie să te decizi la un moment dat. Soluția nu e să adaugi mai multe, să adaugi mai multe chestii. De fapt, cheia e să reduci, așa să recâștigi atenția pe ceva care chiar contează, ceva important pentru tine și concentrarea, și liniștea și pacea. Ok? Să fii calm. Deci, soluția e să tai din lucruri, nu să adaugi. Nu știu, redu timpul petrecut la telefon. Stau să răspund la mesaje sau poate uneori nu trebuie să gătesc mereu, poate gătesc o dată pentru mai multe zile. Da, sau nu știu. Social media, scrolling, seriale, filme, chestii. Sunt multe exemple care mănâncă timp. Și timpul ăla trebuie înlocuit, folosit la chestii chiar care contează, productive. Și acum mă întorc practic la numărul 1 că trebuie mai mult volum. Ok, hai, repede, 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 că deja sunt 18 minute, nicio șansă să fie video de 10 minute sau 11 minute. Mai ales că la punctul 7 nu editez video, deci că nu editez video nu o să fie. Pentru că nu știu cum, dar ca să afli trebuie să te dedici, trebuie să te implici. Și asta e. Nu te învață nimeni. Ajută-te singur. Asta mi-am zis frate meu acum ceva timp, acum câțiva ani și e sfatul după care mă ghidez aproape zilnic. Ajută-te singur. Să mă bazez în primul rând pe mine. 8. Numărul 8. Oamenilor nu le pasă ceea ce fac eu. Într-un fel, da, pentru că șahul e destul de plictisitor și trebuie prezentat și în așa manieră să fie plăcut, să fie atractiv, să fie sexy, deci practic leg cu numărul 5. Uh, nu folosesc numere suficient. Într-o măsură suficientă nu folosesc numere, adică astăzi, de exemplu, astăzi o să zic de ce sunt praf la YouTube în 22 de pași, de 22 de greșeli pe care le fac. Uh,
22 de moduri pentru că e traducerea mot-a-mot din engleză. Why do I suck? De ce o sug? Trebuia să fac gluma asta. Come on, trebuia să fac gluma asta. Haide. Mai ales dacă te-ai uitat până acum, până la minutul 20, te felicit. Deci meritai gluma asta. S-ar putea să fie nașpa, nu știu. Sau poate ofensivă pentru unii oameni. Ok. Vezi, acum video ăsta, publicul țintă, într-un fel, dacă filmezi video, poți să ai aproape orice vârstă, mai puțin de 10 ani, aș zice. Deci, vezi, trebuie să știi și cum să te prezinți. Acum că eu înțeleg chestiile astea și că le vorbesc. Practic, video ăsta, într-un fel, îl fac și pentru mine. Și acum, și să vă și pe viitor și pentru mine din trecut. Sau pentru voi care vă uitați, de exemplu, între 10 ani și, nu știu, 40 de ani care vrei să te apuci de YouTube. Dar poți și după 40 să te apuci de YouTube. Deci, între 10 ani și poate până mori, de la 10 ani în sus. Dacă vrei să te apuci de YouTube. Deci, așa, dar poți să folosești și dar nu vulgaritate, să înjur. De asta trebuie să știi și ce limbaj să folosești și dacă folosești limbaj academic sau jucăuș sau plictisitor sau prea distractiv sau brain rot. Ia să vedem. Numărul 10. Nu am cârlig. Păi am zis că nu știu să pescuiesc. Măcar am haz, măcar știu să fac glume. Ar trebui să mă apuc de stand-up comedy. Asta îmi zisese cineva în liceu. Oare de ce m-am apucat de așa? Trecut liceu am antrenat cam prin 2020, adică acum 5 ani. 2020 și câteva luni. Că era vară. Puteam să mă apuc de stand-up comedy, acum eram Kevin Hart. Asta e pe nișa, asta e pe aceeași idee gen, bă, dacă băgam un Bitcoin, mamă, frate, băgam un Bitcoin în 2020, vai de capul meu, acum aveam jumătate din bani. Acum aveam o treime din bani. Mamă, aveam o zecime, pierdeam 10. Adică aveam numai 10%, pierdeam de 10 ori. Bă, dacă băgam un Bitcoin, mamă, bă, dacă băgam în acțiuni, bă, eu pierdeam de 10 ori. De 10 ori până în ziua de azi. Bă, dacă mă duceam și minam diamante, mamă, dacă mă duceam după aur, bă, dacă băgam în mașini, mamă, ce făceam? Bă, dacă m-am apucat de cântat, bă, dacă m-am apucat de karate de bătaie, bă, eu eram văr cu Mike Tyson. Eu dacă m-am apucat de șah de la o vârstă fragedă, păi eu jucam cu Magnus Carlsen în ring. Jucam. Nu învățam să miște piesele. De capul meu. Măcar am glume, măcar am... Mulțumesc că v-ați alăturat și mi-ați oferit atenție pentru TED Talk-ul meu, dar nu s-a terminat aici. Mai urmează. Așa. Deci am zis nu am cârlig la 10, hook, momeală să te prind să stai cu mine până la final. S-au început măcar, probabil că nimeni nu se mai uită până acum. Cred că 1 sau 2 vă mai uitați acum după procentele de pe YouTube. 22 de minute, aproape 23 de minute înregistrate. Da, se explică. Cred că, bă, ar trebui să pun glume. Bă, sunt un geniu. Ar trebui să pun bucata asta de material la început, ca să prind lumea și, și după aia să stea să uite până la minutul 23. Vai de, bă, sunt un geniu, mamă, deci așa se face hook-ul. Vai de cap, bă, trial and error. Încercare și greșeală și încercare și greșeală. Învățăm din greșeli și încercăm și iar învățăm. Ok. Numărul 11. Nu fac ce trebuie. Cred că am mai zis asta sub altă formă. 12. 12. Sau cum îmi place mie în Cluj să zic, ora 2. Luni și joi e deschis de la 11 până la 2. Vai de capul meu. Bă, nu ai cum. Bă, deci, hai să vedem mai departe. 12. Nu arăt transformări suficient. Da, da, asta e ca și cum cu numere. Adică, bă, am ajuns de la 1500 la 2000 sau am ajuns de la o partidă de la început, am ajuns să pierd ca un fraier sau am început să câștig cu toate piesele pe tablă, mi-am dat toate piesele sau am ajuns de la minutul 0 până la minutul 24 de înregistrat și m-am făcut de râs în zeci de ori. Um, da, ce să mai zic, nu știu. Transformări, chestii, before and after. Cred că e o chestie importantă, cred că e o chestie psihologică destul de importantă. Numărul 13, fac videourile prea lungi. Da, e o dovadă și videoul ăsta. Da, am multe chestii de zis. Deci, uneori și videourile lungi sunt bune. Acum că stau să mă gândesc, am multe vizualizări sau mai multe vizualizări, într-un fel pe videourile mai lungi. Poate atunci când zic chestii sau plănuiesc chestii sau le zic și am timp să procesez, să aprofundez, să zic
lucrurile cum trebuie. Fac videourile prea lungi, mai mereu și calitatea e varză. Scuză-mă, am uitat să zic asta. Um, distrib- distribuția, a, n- distrib, distribuția prin viu grai e varză. Că, că ia, de ce să mă uit la fraierul ăsta? Mamă, nu pot să cred că am scris asta pe caiet. Bă, cine e mă ăsta să le iau la bătaie? Cine m-a jignit, bă, frate? Eu am scris asta, vă dați seama? Eu am scris ce roast îmi fac. Asta trebuie să iau scenariul să mă duc la umor. E incredibil, efectiv. Da. Deci cam așa sunt eu. Da, distribuția prin viu, adică lumea își pierde, trec la 14, numărul 14, că fac referință, lumea și-a pierdut încrederea în mine, da, că lumea mă cunoștea, sigur că da, în mine și se uită multă lume la mine, sigur. Sau în tine, am și glume. Pierzi din credibilitate prin fiecare promisiune deșartă, mamă, zici că sunt la biserică, video, video de căcat, clickbait, prostie, brain rot, bârfă și negativism. Nu știu de ce am scris asta, că nu se aplică la mine. Sau se aplică la mine? Lasă-mă mai jos un comentariu. Uită-te la alte videoclipuri, cred că le vezi la final, să apară două videoclipuri recomandate și uită-te și la ele și vezi dacă se aplică chestiile astea, bă, chestiile negative pe care am zis. Ethic, ugly, lazy, unattractive. Practic, într-un fel, aș lua exemplul ăsta numărul 14 cu ce să nu faci sau cum să nu fii. Nu neapărat că sunt eu. Poate unul singur, că fac videourile prea lungi și că și că nu mă implic suficient. Nu aș zice brain rot, aș zice că, na, nu fac, calitatea e mai lasă de dorit. Pentru că, na, trebuie să mai învăț, trebuie să mai fac lucrurile cum trebuie. Și na, așa aș zice. Dar nu prea am pomenit de bârfă, negativism sau brain rot. Sau, poate uneori clickbait, dar oricum am încercat să răsplătesc cine s-a uitat, chiar și când am făcut clickbait, am încercat să dau un videoclip. Mă, dar ce bine îmi stă barba, ia, de acum încolo, sau bărbița, acum nu mai e barbă. Mă, de acum încolo nu mai așa să mă tun. Ok, și dacă te întreb cine a fost stilistul, frizerul, eu am fost. Da, eu. Așa că vino să te tund. Poate câștig și eu niște bani. Glumesc. Oricum tot video e o glumă. Așa, 15. Numărul 15. Că nu știu să vorbesc în fața unei camere. Sau să fiu liber. Dezghețat. Nebun. Dezinvolt. Ieșit din cutie sau ieșit din comun. Într-un fel cu video ăsta, practic, sunt liber și dezghețat, aș vrea să zic chestia asta, pentru că vorbesc deschis, vorbesc cursiv și e ceva de nu fac de obicei și nu, sau lumea în general nu prea face. Gen, video ăsta dă vibe-uri undeva la 2014-2015, când lumea făcea vlogging. Și îmi place chestia asta. Chiar nu-mi place, chiar e șmecher. Numărul 16, că sunt timid, că-s timid. Da, aș zice că este ceva destul de accentuat, ceva important, dar după cum vezi, e oarecum cu starea, aș zice că după aia am scris introvertit, aș zice că e mai mult o stare de spirit, să fii introvertit, dar timid, într-adevăr e o trăsătură de caracter, dar dacă nu vrei să fii, nu ești, efectiv. Adică cum sunt eu acum. În general sunt timid, nu mă înțelege greșit și destul de retras, dar acum, că am dat drumul la cameră, cum era să stau așa? Și să mă uit la tine și să fiu timid, să fiu retras. Nu merge, așa că mă forțează să acționez, să fac ceva. 16, nu, asta a fost 16. 17, că nu sunt așa bine cunoscut, nu am mulți prieteni, dacă așa cum ar conta. Dar poate contează într-un fel că întâi prietenii se uită la tine, după aia te recomandă prin viu grai, ai o impresie bună sau dacă ești dintr-o familie mare, bună sau ești foarte sociabil, cred că mai mult să fii sociabil, cred că contează să fii sociabil. Aș fac legătura și cu a fi timid. Da, bă, da, cred că asta e cheia, să fii sociabil, să răspândești canalul și să răspândești ceea ce faci. Și să fii mândru de chestia, să fii mândru. Deci, practic, asta ar fi medicamentul, asta ar fi soluția. 18. Am o personalitate ciudată și handicapată. Introvertit. Da, am zis asta deja de mai devreme. Dacă nu vrei să fii introvertit, fii extrovertit. Mihai Venețeanu, poet, 2025, color, 1 noiembrie. Trebuie să zic și ora și CNP-ul și adresa. Um, da. Nu am personalitate prea ciudată. Lăsați voi în comentariu dacă am o personalitate foarte ciudată.
19. Nu am făcut colaborări, nu am făcut colaborări momentan. Să apară cineva cunoscut care inspiră încredere, că eu nu inspir încredere, sunt hot, sunt șarlatan, sunt criminal, loialitate, putere și da, care e tare și șmecher. Adică, ce să mai m-am jignit într-o frază când nu s-a jignit, bă, nu a dat nimeni roast niciodată. Deci eu practic am făcut scenariul ăsta, mi-am dat roast mie. Zine să crezi așa ceva. Credibil. Da. Dar acum, ca să lăsăm gluma la o parte, să inspire încredere cineva, loialitate, practic să fi făcut asta pentru mult timp. Da, uite, pot să fac o referință la chestia asta. E în engleză be early, to be early. Adică am ajuns aici de vreme sau am făcut pentru puțin timp YouTube. Oarecum ajung cu primul exemplu că volum, cantitate, contează să faci numărul de repetiții. Deci, cam absurd să crezi că, na, după 50 de videoclipuri ai 1 milion de abonați. Mai puțin dacă le faci super de calitate și răspândești mereu și ești sociabil și te cunoaște lumea. Dar cum să te cunoască lumea de la început? Dacă faci, de exemplu, dacă ai 10 ani, și cum să te cunoască lumea? Decât dacă ai părinți faimoși. Să zicem că ești la orfelinat și ai 12 ani și te-ai apucat de YouTube. 12 ani. Acum, fără nicio supărare, fără nicio jignire, fără nicio ofensă, că și eu am trăit într-un mediu destul de greu de când am fost mic. Deci, să zicem că ai 12 ani, plus minus, dacă te uiți la videoclip și chiar ai 12 ani și te simți. Nu vorbesc de tine, altcineva. Nu e despre tine, e despre altcineva. Deci, să zicem că e vorba despre cineva care are 12 ani, e de la orfelinat, nu are părinți buni, nu prea e sociabil, sau încearcă să fie sociabil, dar nu prea îl cunoaște lumea până atunci la 12 ani și e copil, nu prea știe și n-a făcut asta până acum. O să aibă 1 milion de abonați după 50 de videoclipuri? Îți garantez eu că nu. Cine se uită, poate colegii de la școală, oamenii care îl cunosc, nu știu, poate strânge câteva sute, mii, dar în 50 de videoclipuri, după 50 de videoclipuri, nu știu, depinde cât de calitative sunt, cât de multă lume, ca să se uite lumea, asta cred eu, cu ce am zis până acum și mai am câteva. Deci, 20, că nu am mai făcut asta până acum, exact despre asta vorbesc. Numărul 21, că nu mă dedic suficient, da, am mai zis asta în altă formă. Că nu mă implic. Da, și uite, 21 bonus. Mi-a venit asta și îmi venise chiar când scrisese în scenariu. Nu știam dacă să scriu. Poate că nu mă afișez cu o gagică sexy în spate care să atragă, că asta ar prinde la cameră, la imagine. Dar poate nu, uite, nu am avut curaj să scriu asta pe caiet, dar până la urmă am scos-o din minte. Deci m-am provocat pe mine și te provoc pe tine să lași un comentariu mai jos, ceva care, primul lucru care se trece prin minte, la jos și scrie și provocare. Dacă eu m-am provocat să zic chestia asta inconfortabilă sau neconfortabilă, inconfortabilă, așa, lasă și tu un comentariu mai jos și scrie ceva, orice îți trece prin minte. Nu știu, primul sau ultimul sau verde sau ești urât sau nu știu ce, orice. 22 și ultima chestie, ultima greșeală, că nu mă ajută, asta e o glumă, că nu mă ajută nimeni. Ha, just kidding. Da, că te plângi, că sunt victimă, că nu mă ajută nimeni, nu mă ajută nimeni să editez videoclipul, nu mă ajută nimeni să fac producție, să distribu, nu mă încurajează nimeni, nu mă susține nimeni, nu-mi trimite nimeni mesaj, nu lasă comentarii mai jos, nu-mi dă like, nu-mi dă share, nu-mi dă nimeni 1 milion de euro. Mamă, bă, ce supărat sunt. Vai de capul meu. Bă, mama, nu-mi donează nimeni mâncare. Desigur, asta e o glumă, cum sunt și eu. E un pamflet și trebuie tratat ca atare, cum sunt și eu. Uh, Ce, ai zis pamflet? Ai zis cumva urs, koala? Ai zis cumva leu? A zis cineva leu? Da. Deci cam asta au fost cele 22 de greșeli și plus alea extra, nu știu, poate până la 25, dar m-am repetat cu câteva, ar fi poate 20, 30. Dar poate ar mai fi de zis la aia extra, 21 extra cu gagică sexy în spate, care, nu știu, poate să fie și îmbrăcată, poate să fie și semi-dezbrăcată, poate să fie și decoltată, poate să fie cum vrei tu, dar să atragă, bă, să atragă, să facă lumea să dea click sau să fie pe video 3 minute, 5 minute și să țină oamenii acolo. Se uită la ea. Da. Nu știu ce să mai zic acum. Asta a fost.
Asta a fost mind blown, asta a fost Gigi. Nu pot să cred că am zis asta, efect. Nu pot să cred că am făcut videoclipul ăsta. Nu pot să cred că am filmat 35 de minute din nou. Iarăși. Hai să strângem 100 de vizualizări. Facem challenge. Strângem 10 like-uri. Strângem un share. Strângem 0,1 comentarii. Am glumesc. Bă, până la urmă am făcut videoclipul ăsta pentru mine, ca să râd de mine, ca să, bă, poate văd videoclipul ăsta peste ceva timp și zic, bă, ia uite cum eram atunci, ce chipeș, ce frumos, ce bine m-am aranjat, ce bine m-am vorbit, ce făceam mușchi. Nu. Uh, ce greșeli făceam pe 1 noiembrie 2025 la ora 11:37 seara. Ce greșeli făceam și cum eram la început, cum am ajuns mai târziu, before and after, cum o să fiu în 2026, 2027, poate te regăsești și tu, poate te ajută. Mm, Nu știu. Sigur trebuie să ajute la ceva. Adică nu m-am filmat degeaba aproape 40 de minute. Am învățat ceva din experiența asta. Sper că ai învățat și tu. Și, na, dacă ai făcut asta și ai găsit chestii de calitate, chestii de valoare, răsplătește cum te lasă inima. Cum te lasă inima, ai la liber de ales, ca la piață, unde pun aici din stânga, dar unde e like-ul? Like-ul e, cred că e aici, subscribe-ul trebuie să fie aici și comentariul cred că mai jos. Deci, ce vrei tu, poți să nu faci nici nimic dacă n-ai găsit sau dacă ți-e prea lene, dar apropo, zic ceva la ureche, durează 10 secunde efectiv sau 5 secunde și să lași un comentariu sau un share sau un like, cred că durează o secundă. În fine, nu contează, efectiv, nu-mi pasă, adică, cum am zis, am făcut video ăsta pentru mine în primul rând și dacă ajut pe cineva, eu sunt mulțumit. Dacă are și o vizualizare sau trei sau două, dar sunt oameni care au învățat ceva și îi ajută în viață sau oriunde aplică ei, eu sunt mai mult decât mulțumit și da, sunt împlinit, efectiv. Sunt împlinit, n-am nevoie de nimic, efectiv. Și cam asta a fost videoclipul. Până data viitoare, ai grijă de tine, cum te-am învățat până acum. Că mi-am amintit acum că am lansat provocarea aia de 6 săptămâni pentru șahiști sau cine vrea să-și construiască o minte scripitoare, o transformare la șah sau o transformare pentru creier. E o provocare de 6 săptămâni complet gratuită, complet gratis. E link mai jos, o să las acum link în descriere și da. Și studiu de caz cu cariera mea de șahist, dacă te interesează. Apropo, totul e gratuit. Deci poți să vezi dacă te interesează. Singurele chestii să completezi niște câmpuri cu numele tău, e-mailul și numărul de telefon. Da. Am făcut asta că, da. Dacă ești curios, dă-mi un mesaj și o să-ți zic de ce. Sau lasă un comentariu mai jos și o să-ți răspund de ce am făcut asta. Încerca să fac chestii de calitate, însă îmi fac și eu chestii noi, chestii bune. Să folosesc timpul meu pentru chestii bune, nu chestii rele. Nu faceți chestii rele. Bine, deci ne vedem la următorul videoclip. Următorul videoclip o să fie despre șah și ar fi frumos să mai fac așa din când în când un vlog. Cred că ar fi foarte fain. Nu m-am decis până la urmă la limbă, pentru că am zis la limbă, pentru că am zis că oamenii se uită la mine și în engleză și în română. Da, dar probabil că nu se uită la nimeni la mine. În fine, nu contează. Gata, am zis ce am avut de zis. Ne vedem data viitoare, te salut, te respect, te îmbrățișez dacă e, îți strâng mâna sau os, ca la karate sau la MMA sau la judo și cum am zis, te respect și ne auzim data viitoare. Mulțumesc de vizionare, dacă te-ai uitat până aici sau măcar un pic. Oricum, îți mulțumesc că mi-ai acordat atenție, cea mai importantă resursă a ta, timpul tău și na. Ne vedem data viitoare, o să încerc să fac videourile calitative exact ca ăsta. Adică să scriu scenariu și să zâmbesc și să fac glume. Hai, ciao. Fake it till you make it.